Avem în exclusivitate imagini de la o spectaculoasă operațiune desfășurată în adâncuri. După ore în șir de luptă cu Marea Înghețată, o echipă de scafandri venită special din Turcia a reușit să găsească unul dintre cele două cadavre. Acum, familia scafandrului dispărut în urmă cu 4 luni, în largul Mării Negre, va putea să-și înmormânteze copilul. Descoperirea șocantă a fost făcută de unul dintre scafandrii firmei care au coborât astăzi în adâncuri pentru a goli rezervoarele navei scufundate. În timp ce muncea, omul și-a dat seama că printre fiare este ceva suspect. Imediat a fost dată alarma. Captain, did they find the diver there? He's coming to Harbor Master. We take him out. Unul dintre scafandrii români dispăruți în urmă cu 3 luni la epava Medi a fost găsit, iar o echipă de specialiști turci tocmai se scufundă după el. De celălalt scafandru nu se știe nimic momentan. După câteva ore, scafandrul a fost adus la suprafață. It's good we don't leave them underwater, so we happy. You're proud? Of course I'm proud. Was it hard? Autoritățile spun că cel mai probabil este vorba despre Cătălin Ispas. Acesta a fost recunoscut după echipament. Se pare că Ispas avea 2 butelii de oxigen când a coborât în epava navei Medi, iar Zarafu doar una. Scafandrul scos astăzi din camera motoarelor avea în spate 2 butelii de oxigen. Cătălin Ispas avea doar 26 de ani și era unul dintre cei mai buni salvatori ai Inspectoratului pentru Situații de Urgență Constanța. Era un scufundător desăvârșit, obișnuit cu intervențiile cele mai grele. Fusese avansat în gradul de locotenent cu o lună înainte de dispariție. Iarba mare. Mă duc mai încolo? Da. Se necase aproximativ acum 3 ore, în vârstă de 4 ani. Autoritățile nu și-au terminat treaba. Celălalt scafandru dispărut este Cristian Zarafu. Acesta avea 38 de ani și a lucrat până acum 5 ani la Agenția Navală de Salvare a Vieții Omenești pe mare. În momentul dispariției era șeful echipei de scafandri. Iubita lui a trăit un coșmar în aceste luni. A trecut de la agonie la resemnare. La început a fost revoltă față de autorități, crezând că nimeni nu vrea să-i găsească pe cei doi. Acum nu vrea decât să-l poată îngropa creștinește. Nu vrea nimeni bani, daune, materiale, nu vrem decât să știm ce s-a întâmplat cu ei și să-i scoatem de acolo. Exact, nu mă interesează banii, nu mă interesează daunele, nu, pur și simplu dacă într-adevăr Cristi e mort, vreau să scot de acolo, să am unde să mă duc să-l plâng. Cei 2 scafandri au dispărut în luna septembrie, atunci când făceau verificări la nava turcească Medi. Nava s-a scufundat la începutul lunii septembrie sub ochii tuturor. Avea la bord 17 marinari și era încărcată cu peste 3000 de tone de fier vechi. Până în acest moment nu se știe din ce cauză a naufragiat.